După de ieri sunteți aici. Undeva asta, de trăit. Pe de alea grele. De ce le Da, a venit pe o scurtătură și pe când a venit, erau niște pomi picați. I-am tras la o parte, am mai mers vreo 300 de metri, unul gros. n-au întoarce înapoi și hai pe acolo nici ăsta. Știi? Că era râpă, n-am putut trece să trec. Trebuie să... Păi eu nu știu ce mai mai vine așa de... Păi deja ai face proba, mă. Bă, dar și robii aici. Dar l-au asamblat? L-au asamblat?
Eu am crezut că sângele aia un pic. Nu mai știi să am picioare pe el. Eu n-aia, odată am ieșit, odată nu. Acolo a ieșit, știi? Am ieșit. Dacă ai băgat cu dreapta, acum asta e, ce? Dacă e 20 minute de mașină. Până aici, că de aici doare foc. Da, bă, vezi că ăsta o venit până aici. Are coaie, mă! Eu sunt data, mă! Am în elul control cu CFU, chiar tu ești mult mai așa de... Dar nu mă fuge. Ia-o pe bălțele mai mici prima dată.